Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bun găsit la emisiunea Alternative. E greu în ziua de astăzi să atragi tinerii în acțiuni culturale. E greu, dar e posibil. Anume despre inițiativele tinerilor în acțiunile culturale vom vorbi în emisiunea de astăzi a Alternative. Este vorba de Radu Corlăteanu, directorul Casei de Cultură din orașul Cimișlia. Ion Alexandreanu este specialist pentru problemele tineretului în primăria orașului Cimișlia și Natalia Untilă este managerul primei agenții de desfășurare a evenimentelor culturale în agenție de evenimente în orașul Cimișlia. Și cu invitații noștri din studio central din Chișinău. Este vorba de Nora Dorogan, reprezentantă a Teatrului Spălătoria din Chișinău și Radu Marian, regizor în Chișinău. Îi salutăm pe această cale. În orașul Cimișlia, în ultimul timp, s-au desfășurat mai multe acțiuni culturale. Printre ele sunt majoritatea organizate de tineri și menționăm una din ele, C-Fest, Cimișlia în sărbătoare, un festival în stil nou. Să urmărim împreună un reportaj la această temă. Agenda culturală a orașului Cimișlia permanent este plină de evenimente, sărbători naționale, expoziții de pictură, festivaluri de dans, cânte, concerte, spectacole. Pe acest fondal se evidențiază câteva inițiative ale tinerilor care au adus un suflu nou în viața culturală a Cimișliei. Este vorba de teatru experimental al tinerilor, concursuri de inteligență și frumusețe, de artă urbană și fotografică. Vom fi atât de fericiți împreună. Numai noi doi. Tu pentru mine, eu pentru tine. Din gândurile noastre vom face castele, din cugetările noastre vom face mări, miliarde de unde. Tu credi di essere meglio di me? Festival de artă, cultură și creativitate urbană. Un loc aparte în acest șir de inițiative îl ocupă festivalul C-Fest.